Hei, bună, ăsta e un nou video alături de Sara. Arthritis. Unde e, mă? Și ăsta e Paisa. Nu știu ce s-a întâmplat. Uite pe 5. E, mă blocaj! Mă blocaj! Stai puțin să dau și mai încet. Ne jucăm și șasul. Ce faci, fa? Le da banii pe gratis. Uite și pick-up, pick-up. Grab a plate. E. Jumpscare. Please the plate. Bă, mă bucași. Bă! Mă deci mie un suc. Ca idee suntem toate trei pentru că facem sleepover. Crezi că le pasă, bă? Nici măcar nu știu pe nimeni. Acum în ghinion. Nu vezi că fie singur. Da. Bă, nu s-a blocat. Ce-i Nigo Samon? Aici e Nigor Samon. Unde-l plase? L-am lăsat candidat cu dânșă. Pardon! Că palomă. Bă. Nu știu cum mi se vede fața la Andreea. Și eu aveam așa. Bă, a plecat! Pa! Nu știu să închide ușa. Nu mai sari, du-te într-o parte! Și-i dau jumpscare? Da, bă. Ai rubuș? Da, eu rămân cu 108. Bine, dar dă, dacă vrei să dai, dacă nu ne așteptăm noi. Bă? Hai pisica. Păi și ce facem? Sărim gardul. Nu, e pe aici. Sărim gardul. Ea e pe aici. Eu zic să fugim. Bă, dar pe mine m-a săsat afară. Închideți ușa de acum. Ce proastă sunt. E pisica. Ce te fac? Bă. Pune lapte, că nu dai fără. Ai dat fără lapte? Lapte e ce căle. Bă! Bă, dar eu nu mai mă blochez pe locul ăsta. Uite ce ghie e ăsta. Fă-mă la cutie în sala. Ia fă. Bă! N-am mulțumit, poți să se dea. Ia. Fac ce, mă? Dar de unde știu ăștia că e octombrie a 4-a? Eu sunt iubita lui. Ce mâna cu bine? Ăsta e lui. Păi, eu sunt mai și tu ești mie, ai uitat? Tu, dar e plictisitor. Nu sunt nimic.
Băi, am blocat. Ce se întâmplă? Eu vorbesc cu nenea. Și cum ai viața? Sushimaki! Bă, Andrei. Bă, am uitat să spun că Schioane nu Andrei. Da, acum ghinion. Da, da. Uite, Bă, nu știu să eu sunt noi cu bentiță, vezi? Deci, cu pisicuță. Oh, eu Bă, îl chem în cofre. Bă, ăsta-i nigă. de pe YouTube ne dă ăștia bani. tu știi că e Nigor. Îmi dau să stau pe jos, că nu mă lasă să arăsătă în față. Asta zic. Și oricum noi o să vedem așa că ne dai jumpscare, dacă ne mai dai. Nu, vă dau că n-am să fac și Robux și Cât costă? 49. Ah, Da, bă, și- se merită. Tu ai? Eu? Cum poți să facă chestia în mână? Ne! Mamă, ce să mă fac cu maica mea. Ce pași ca dracu în pană? Ce prost. Ce m-a speriat. Și o sperie. Nu, femeie, mă, o femeie. Bă, stai și în șanșon. Ăla... V-am încheiat ușile. Bă, piscan cământă. E frică. Rău. Au. Ce faci, Sara? Tu-ți viața vieții. Da, cât costă? Păi da, era 49, acum e 45. Faceți voi ca la chef. Stai că? It's rice. Nu e nimic scary la asta, nici m-a speriat de femeia. Nu știu. Au! Cum vrei că mănânci? Cu mâna. Cu gura. N-am băgat jumpscare. N-am băgat jumpscare. Fața asta. Ce de l-am făcut la juice? Bă, dar mă așteptam să vină unul să ne atace cu cuțitele. Nu m-a apărut niciun jumpscare. Înseamnă nimic. Bă. Cred că a și scrim. Ce ai chestia scrim? Și 45 de euro și degeaba. Nie. Degeaba. Bă, și Samsung. Bă, că noi plecăm. Unde? Bă, cheamă Sensei. Acum a aflat. Da. Bă! Nu se supără Sensei pe noi. Deci ne pișăm acum. Trebuie să ieșim afară. Nu vreau. Și erai să du-te tu după tine.
Eu sunt singură în șoc. Ce e așa de amuzant? Ah, uite, suntem la baie. Ah, știi Ma. Bă, da. Eu mor aici. Chideți bă ușa! Te mă duci tot. Atât la baia asta. Eu m-am băgat în Tu perete. ușa. Ai piș. Bă, trebuie să facem și cu public bedroom. Bă, să facem și cu public După bedroom. asta o traumatizăm pe Sara. Ia, ce? Bă, dar nu e Just Clean. Nu e paparazzi. Mă duc. Mamă, cât e? Cât e? 128 de euro. Închideți ușa? Eu mă duc în colțul magic. Bă, și Samsung. Am găsit un creepy guy. Un clip guy. Bă, mesterul, vrei să-ți arăt ceva de riz? Rizlă. Stai că nu mai merge. Nu merge căcatul ăsta, merg cu spatele acum. Căcatule, merg. Bă, cine-i dat? Andreea, dă un care pe asta. Mi-e frică, o să urmezi un jumpscare. Nu, că n-am Da, tu ești așa pe mine. M-am păpat pe mine. Hai că ziua, una a fost ok. Bă, dar n-am loc. Mai și furi. Aici are cea mai mică cameră de pe planetă. Mă dare în cur. Mai și o mie de luni. Vezi că se uită maica ta la video ăsta. Mă doare în poponeață, da. Te doare. Cine vrea să ia un pistol? Eu. Vai, doamne. Iar știi să vorbim cu sensei-ul. Bă, Sara, eu cu Andreea măcar suntem Loi Ciu, da, Loi Ciu. Nia! Am rugat să mă tavan. Ce prost ești. Păi când o să Ce prostuță ești. Eu cu Andreea suntem măcar lăciniată. Nu ești nimeni, tu ce pui mie? Artanii. vreau și o pără. O pără, haine. Îi dă și noi. Ce? Da, ți-am donat. Pe eu sunt vina. Cum de ține? Cât ți-ai donat? 10. Atât de mult? Nu 10, 4. Atât de mult? Și tu mi-ai donat 4. Thank you. A, da, chiar. Asta cum să-și dea Roblox ăștia. Ce dracu facem, bă? Trebuie să facem copii cu el. Asta zic. Bă, ești perfect. Ah! A venit unul. Ăsta e ăla! Uitați-vă și voi ce față are. Arată ca ăla! Arată, bă, arată ca ăla de la Mega. Nu să fă mucii. Bă, da și mi-o șerveță încă încăr cu mucii. Da. Nu mai am șervețele, băi, doi. Aoleu. Taci că ne dă YouTube, îmi scoate video. Băi, ce dracu? Ce poponeața mea? Bă. Mama, ești așa de prostuță. Nia. Bă, Nia. Nu. Prost ești. Bă, eu sunt efectiv omul ăsta, lasă-mă pe cum faci. Dar de ce nu ieșiți afară să vă plimbați? Du-te tu prima oară. Păi uite-mă. Bate-te, rătăcești. Mă rătăcesc? Oh my god. Îmi pare atât de rău să mă rătăcesc. După mergeam chiar ne doare în poponeață. Ne doare în funduleț ne doare. Poponeață, mă, cum e polițică. Ești atât de prostuță. Ce râzi, bă? Ce râzi, bre? Bă, mă închisi și afară. Hai că mergi în cealaltă parte, să fie, să fac așa. De ce vorbiți așa de politicos? Ca să nu... Suntem niște poponețe frumoase. Că se uită mama ei la video și să nu...
Andrei, îți dau cu Fanta acum în bătaie. Bă, uite un magazin. 24 din 7. Haideți și voi la magazinul 24 din 7. Am intrat pe job. Stai că mi-e frică. Hai mă, Raisa. Panică, ne. Eu, Andrei, ți-ai făcut piciorul albastru, Saru. Ce-am făcut? Ți-ai făcut piciorul albastru, Sara. Bă, Sara, hai. Porcăria. Haideți la 24 din 7. Haide. Păi, bă, nicănei. Haide, bă, la 24 din 7. Nu mai mergem la 24 din 7. Nu vreau să vorbesc cu niciun sensei, lasă-mă. Uite toporul. Bună ziua! E, dar de ce merge atât de prost? E abandonat. Uh, Ești pe grasul ăsta. Ești prea. e ce frumos sunteți, domnul. Arătați ca Ronaldo. Bă, știți boala mână picior? Da. Un coleg de-a meu a avut. Dar ce se întâmplă? Se rup piciorul. Mama sa. Ce? Ce? I-am închis ușa. Ce am închis-o? Da, te-am lăsat deschisă. Aia e. Bună ziua, sensei. A, și acum ne puneți să mergem la 24 din 7. Prinde asta. Pa. Pa, lasă-ne în pace. Toe, ce trust? Trebuie să ne ducem cu ceva. Ce? Cu mașina, bă. Uite-mă cu tracul ăla. Ah. Bă, vreau eu să conduc. Mamă, ce bine merge mașina. E de-asta, este de-aia, Asparcardin. Bă, din România. E din Belgia. E făcut în România. Nu vreau să mai vorbesc cu nici ușa și e urât. Vedeți că am lăsat ușa deschisă de zi. Uite ce frumos e. Mai are și barbă de aia lungă. Este serios. Îți bă piciorul. Aoleu, vorbești ca sensei-ul. Bă, da, eu am sonorul la maxim. Și am sonorul de la Maxim după prancul meu cu Andreea când era muzicuță. Așa. Cum se vede zâmbetul lui Andreea? Acum trebuie să mergem. Mai E căcat. Căcățel. Căcățel. Ăsta mai rău care iese din popăneață. Când te căcăței. Când te căcățași. Am uitat și eu pe geam. Unde era Isu? E Bă, nigă. miroase ăsta fundul. Este nigăuță. Uite, miroase fundul. Bă, Eu uite. miros curul lui. Costă 0. Mamă, cât de scump e. Are pantaloni băgați în cur. Are pantalonii băgați în poponeață. Bă, costă prea mult. Ce costă? 17 dolari. Bă, e plictisitor jocul ăsta. Nu mai niciun jumpscare. Ăla cu... Ăla cu... Cine mă nu l-a primit toată lumea? Vreau bicicletă. Eu mă duc. Nu pot. Hai, n-am luat braisul cu noi. Bă, de ce nu luați mă braisul cu voi? Păcat. Oap, așa. Vă scape voi pentru aia? Run, fist for your mother, run, fist for... În shop. Și aici, hai șop. Hai să rămânem în șop, Raisa. Hai să... Unde ești, Raisa? Nu știu, sunt în shop. Și eu sunt în șop.
Eu sunt în 24 din 7. Proastă ești. Bă, vin cu voi? Dar eu sunt în 24 din 7. Cu Sara. Ai nas. Ai nas, ești fării. Bă, eu am rămas și pe străzi. Da, tăticul, nu ne pasă buci. Cât ești foiușa? Ce folițele frumoase ai în păl. Fălitele? Folițele. Flotițele pe Da, Andrei, uite-te la cameră. câmpii. Iedle, șmecherai, bre. Fălițele pe câmpii. Hai să le adunăm copii. Ăsta e nigărul ăla. Bă, nu, ăsta e tata. Ăsta e nigăr. Ăsta e negruț, mă scuzați. Schimbi de Sigma Alpha. Ce? Ce frumos e. Uite, uite, se vede efectiv de aici fața lui. La cameră, Andreea. Ioi. Cap de amonie. Cățel. Cățel. Au. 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 Please, de viață. Bă, Bă, dar dar deja... Master de ce nu face nimic? Mesterul? Ce pune jocul ăsta? Hai, ale și mai pun joc, Sara. Dă și tu. Eu am văzut că el are și așa. Dă să-mi pun ceva să o pupuneați. Că nu mai ce chestii și poponeață. Bă, dar deschid dulapul. Închide dulapul. Of, așa. Bine să zic. Destul. Bă, fetes. Au, au, au. Bă, Bramachi. Să și mă...